Cele două formații au o altă față decât anul trecut. Campioana se află într-o situație foarte grea. În ciuda rivalității și a trofeului pus în joc, pericolul de desființare prin care trec constanțenii nu ne bucură. Ar putea atrage sancțiuni majore din partea Federației Europene de Handbal dacă HCM nu va evolua în preliminariile Ligii Campionilor. Ar slăbi campionatul intern și ar reduce cota de interes. Dar dacă va fi așa, se va vedea în septembrie. Deocamdată HCM Constanța își va apăra șansele la Brașov și o va face cu un lot încă redutabil în ciuda plecărilor unor jucători foarte buni precum și Micu Cepreghi și Criciotoiu. Jucătorii experimentați ai științei sunt conștienți că HCM Constanța este o echipă încă redutabilă care nu poate fi învinsă decât prin autodepășire. I don't care who I play against. Lower team, upper team, strong team, which, you know, okay, they talk that the best guys are gone, but there are still bunch of very experienced and good players. So I don't really care who I play against. I always want to win. I always want to give 100%. So, but it's definitely not going to be easy. Definitely, we have to be focused 100%. Give maximum from ourselves. It's not going to be easy, but I'm convinced that we're able to do it. No question asked. Știința nu mai are 8 jucători buni din garnitura ce a încheiat campionatul trecut. Au plecat și 3 stranieri, Tevzadze, Rusia și Da Silva. Au venit alți 3 în loc. Pinonen, Tokic și Masax Helma, iar cu antrenorul Garalda se fac 4 plus un român, Câmpanu, de la Odorhei. Deocamdată vicecampioana este într-o criză de omogenitate, așa cum ne-a relevat în cele 3 turnee pe care le-a disputat la Timișoara, Constanța și Bacău. Spre deosebire de cele 9 partide amicale ale băcăonilor, Constanța a disputat doar una, 26-24 cu Steaua la București. În schimb, campionii și-au păstrat banca tehnică și omogenitatea. Tuturor ne sunt proaspete în minte 2 dintre ultimele 3 meciuri Constanța-Bacău. Prima a fost senzațională, finala Cupei României, încheiată cu 45-44 după 80 de minute și 3 serii de aruncări de departajare. Al doilea meci a fost cel decisiv pentru titlu, 24-19 în favoarea Științei la Sala Sporturilor, dar aurul a rămas Constanței. Este greu de dat un pronostic, însă am fi mulțumiți cu un meci la fel de spectaculos precum cele amintite.